Din seria Giulia mă imită. Hai dați să meargă să închide la bancă. Giulia, treci odată. Giulia, trece în spate și pune centura. Giulia, mă auzi că ai gagic, e adevărat? Nu. Dacă ai, te distrug. Hai că azi mă trebuie cu asta de Giulia, iar m-ai adus la mec, vrei să mă îngrași încă 5 kg? Stai, ce bună e lumina asta pentru TikTok. Giulia, TikTok. Dacă mi-atine cineva părul, îl distrug. Dacă sunteți supărați, haideți la mec și vă luați flumurii. E McFlurry. Ce flumuri! Nu vreți să vedeți cum mă imit eu pe Giulia? Vreau la baie. Dar de ce e supărat Marius? Că eu sunt mor singur, nu mai iubește nimeni. Cum? Eu te iubesc. Dar tu ești ca-s gras. Na, vrei și tu.